Orașul Codru, un oraș foarte mare, un oraș în care tot am alocat surse financiare impunătoare, un oraș care până la urmă astăzi are un ghem de probleme, începând cu transporturile, drumurile și multe altele, care cu certitudine pot fi rezolvate. Și noi am încercat să întindem o mână de ajutor, să dăm o mână de ajutor primar, dar ca vorba aceea, poți să dai, poți să iei, deci dar cu deasila nu se întâmplă lucrurile. Deci, cu mare regret, știm că pentru Codru se poate mai bine. Am căutat foarte mult un candidat, domnul Turchin, unde sunteți? Eu vă doresc mult succes și când spun că am căutat un candidat, am vrut ca în Codru să fie identificată o persoană care ar putea despleti acest ghem de probleme, în primul rând cu caracter juridic, pentru că acolo sunt foarte multe probleme de ordin juridic și ele pot fi înlăturate. Iar cele administrative, cu certitudine le vom face împreună, despre asta vom vorbi separat.